Dragii mei, pentru încă o dată vă spun bună seara. Să vă fie plină inima de sărbători și ochii să vă fie plini de lumină și de libertate și toate puse la oaltă să declare că sunteți oamenii care aveți încă o poziție pozitivă față de Dumnezeu. Binecuvântat să-i fie numele pentru încă o dată. Amin. Amin. Este o săptămână a importanței existenței noastre. Este o săptămână a importanței lui Dumnezeu și poate fi o săptămână a importanței lucrurilor pe care am vrea să le facem. Dacă ne permitem să fim corecți cu noi, un lucru destul de riscant, pentru că iubim așa de mult lucruri secundare încât această plecare sentimentală face aproape imposibil dragul de a fi corect cu tine însuți. Dar dacă ne-am permite să fim corecți cu noi, ar trebui să observăm câteva lucruri foarte interesante în secolul în care trăim. Voi enumera câteva. Dragostea dintre oameni a fost înlocuită cu o pseudo-dragoste dintre interese. Și ne avantajează așa de mult dragostea dintre interese, încât dragostea dintre oameni am abandonat-o. Un alt lucru interesant care se întâmplă în secolul nostru este că relațiile dintre oameni au fost înlocuite cu relațiile comerciale și atât de mult ne-am îndrăgostit de relațiile comerciale, încât am abandonat relațiile dintre oameni. Și dacă îți faci o analiză nu foarte profundă, așa, pe degete, pognind seara în pat când mai bei un ceai sau nu mai bei, vei constata, dacă ești corect din inima ta, că cei mai apropiați prieteni care îi ai bazați pe relații comerciale, nu pe relații dintre oameni. În societatea în care trăim, în aceeași ordine de idei, relația dintre om și Dumnezeu a fost înlocuită cu relația dintre om și vise. Și ne-am îndrăgostit atât de tare de relația dintre noi și vise, încât am abandonat relația dintre noi și Dumnezeu.
Și visele ne dau atâta putere și atâta perspective, încât Dumnezeu nu reprezintă nimic pentru niciunul dintre noi. Dacă ar fi să facem un pas mai departe, relația dintre noi și biserică a fost înlocuită cu relația dintre noi și noi. Partii din societate s-a transformat în părtășie, hora din societate s-a transformat în agape și ne-am îndrăgostit atât de puternic de relația dintre noi și noi, încât am abandonat relația dintre noi și biserică. Și în felul acesta a început să se făurească un chip nou de pretenții, un chip nou de manifestări, un chip nou de bucurii, pe care le numim așteptare, adică așteptăm pe Iisus. Le putem numi și așa, n-au nicio legătură cu Iisus. Pentru mine, Iacob Coman este o săptămână ciudată, ca să nu-i zic neagră, pentru că, potrivit cu estimările mele, care le puteți socoti subiective sau greșite, vorbim despre o altă relație pe care am înlocuit-o. Și anume, relația dintre noi și Scriptură, am înlocuit-o cu relația dintre noi și gândurile noastre. Și așa de înnebunitor ne-am îndrăgostit de relația dintre noi și gândurile noastre, încât am abandonat relația dintre noi și Scriptură. Îi facem parastase Scripturii, tipărind-o, dăm de 6 săptămâni, dăm de 1 an, dăm de 6 ani, dăm de fiecare an. Și sunt frumoase parastasele, pentru că mânci, bei, mai plângi câte un pic. Și apoi te întorci la suprema relație dintre tine și gândurile tale, singura autoritate absolută peste ceea ce este viața ta. În contextul acesta, dragii mei, aș vrea pentru această seară să deschidem din nou Scriptura, plictisitor deja, în aceeași carte a psalmilor, în același psalm 119 și la aceeași strofă. Psalmul 119, un maraton al Sfintelor Scripturi. A poruncit Dumnezeu să fie notat aici, pentru ca oamenii să-și rezolve problemele cum vor ei. Aveam un coleg la facultate, la teologie, și prin anul 2, dacă nu greșesc, a venit odată la mine și a zis că el nu mai rezistă. Și l-am întrebat de ce. Și a zis, când citesc Psalmul 119, nu mai rezist. Ce atâta zice Dumnezeu despre lege și despre porunci și despre rânduiri, că nu mai scape nicăieri. Și eu m-am uitat așa ciudat la el. Colegul meu era, mi se pare, baptist, nu mai știu. Și era insuportabil ca Dumnezeu să vorbească despre lege într-un context de har al minții mele și al minții lui.
Și după o vreme vine el la mine, în al 9-lea cer, zice, Iacob, nu mai am nicio problemă. Și eu am rămas așa șocat și mă așteptam să-mi zică, de astăzi sunt legea lui și sunt în regulă. Nu asta mi-a zis. A venit și mi-a zis, nu mai am nicio problemă. Am realizat că nimic din legea aceasta nu trebuie ținut. Și era atât de bucuros. A dus la desăvârșire relația dintre el și gândurile lui și s-a eliberat. Hai să deschidem din nou cuvântul în cartea aceasta a psalmilor, la psalmul 119 și să citim strofa 127. Zice așa, de aceea eu iubesc poruncile tale, mai mult decât aurul, da, mai mult decât aurul curat. Amin. Amin. Știe cineva care e titlul slujbei din seara aceasta? Eu iubesc. Așa, frate Ciulacă, sunteți un om tânăr și memoria ageră și interesat. Da. Mesajul din seara aceasta are titlul Eu iubesc. N-ai vrea și tu? Poate da, poate nu. Eu iubesc. Societatea în care trăim ne-a furat și dimensiunea iubirii. Și a furat-o atât de violent, încât creștinilor le este rușine să iubească. Inventează tot felul de macaroane din Biblie cu care să înlocuiască iubirea, pentru că societatea contemporană ne-a jăgmănit-o. Și se refugiază în tot felul de încărcări semantice a unor termeni ca agape sau fileu, pentru ca să se poată descătușa de iubire. Iubirea nu este agape și iubirea nu este fileu. Iubirea nu sunt prostiile care le spunem noi. Când spui cuvântul te iubesc, dacă ești bărbat, te gândești la ziua când te-ai îndrăgostit de o femeie. Și când spui cuvântul iubesc, dacă ești femeie, te gândești la ziua în care te-ai îndrăgostit de un bărbat. Restul-s povești. Dar pentru că societatea contemporană, în mod violent, ne-a furat-o și pe asta, ne-am îndrăgostit atât de mult de neorânduiala acestei societăți, încât am renunțat să mai iubim. Și renunțând să mai iubim, trebuie să facem tot felul de cârpeli și de invenții ca să ne mutăm bucuria de pe o zi pe alta spre groapă. În ciuda acestei situații extrem de false, mărturisirea din seara aceasta se bazează pe această sintagmă: eu iubesc. Întotdeauna când cineva rostește acest cuvânt, pe lângă cele pe care le-am auzit aseară și alaltă seară, omul când rostește, nu acest cuvânt, ci omul când rostește această stare de a fi, dintr-o dată el se asociază
valoric cu o valoare. Nu poți declara eu iubesc nevaloric. Când aud declarațiile unor păstori sau unor preoți sau unor membri laici sau unor teologi care mi-au reorganizat creierul că să iubesc degeaba sau de-amoaca și ani de zile am crezut chestia aceasta până când mi-am dat seama că nu există prostie mai mare, că nu există nimeni care să iubească degeaba. Este absolut o inepție, o chestie ce ține de psihiatrie. Cum adică să iubești degeaba? Când rostești sintagma iubesc, dintr-o dată, este o declarație valorică care se regăsește în obiectul iubirii mele, care poate să fie ea, sau poate să fie el, sau poate să fie ceva. Și astăzi, ca mai de mult, la casele de oameni de viță, există în casă o cutie cu valori ale Doamnei și o cutie cu valori ale Domnului. Când vezi cutia aceea de valori, care poate să fie din lemn de mahon, îmbrăcată în broderii de argint, cu diferite pietre scumpe și se deschide, și cutia aceea de valori a Doamnei vei găsi coliere, cercei, brățări, inele. Este organizată foarte interesant cutia de valori pe spații mai mari unde se pun colierele, pe un fel de rulouri de pluș pe care sunt băgate inelele, rulouri mai mari de pluș pe care sunt băgate brățările. Și există o servitoare în casele acestea care mereu ia cutia de valori, o șterge de praf, o curăță înăuntru, așează toate bijuteriile frumos într-o ordine foarte cochetă și pe plăcerea Doamnei. Și Doamna, de câte ori vrea să iasă din casă, să se expună public, se duce la cutia de valori, o deschide, se gândește la întâlnirea pe care o are sau zona în care se va plimba și începe să selecteze valorile din cutie pe care să și le pună pe ea, pentru ca să se regăsească în ambiența momentului în care va fi undeva. Același lucru este și aproximativ, același lucru este în cutia de valori ale bărbatului sau ale Domnului, pe care când îl deschizi, vei observa că există un spațiu mai mare, în care de obicei este o colecție de ceasuri de buzunar, apoi sunt niște, iarăși, rulouri în care sunt puse niște ghiuluri pe diferite categorii nu de valoare, ci pe categorii de importanță sau de a se potrivi cu locul și evenimentul respectiv, ace de cravată, și lista poate să continue. Și la fel ca și Doamna, în momentul în care decide să se așeze undeva, deschide cutia cu valori și le însușește pentru ca să-l recomande pentru un anumit loc și o anumită întâlnire. Când vorbești despre Scriptură, nu vorbești despre ziua ei, că n-are nicio zi. Când vorbești despre Scriptură, nu vorbești despre devalorizarea ei pe care o facem zilnic, pentru că ea nu poate fi devalorizată. Noi ne putem înstrăina de ea, dar ea este la fel. Când vorbești despre Cuvântul lui Dumnezeu sau despre Scripturi, vorbești despre valoare.
însă nu o valoare pe care o poți așeza în ierarhia orizontală dintre oameni, ci vorbești despre o valoare pe verticală care vine dinspre cer spre pământ, doar în inimile celor care sunt domni și în inimile celor care sunt doamne. Un domn niciodată nu-și va permite să-și pună pe deget un inel din Piața de Ruși. Mai bine își taie degetul jos. O doamnă care se respectă niciodată nu-și va permite să-și pună un colier la gât din Piața de Ruși. Mai bine își taie gâtul. Pentru că doamna se raportează valoric la valoare în întâlnirea cu existența ei. Ca să accezi la cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să fii domn și trebuie să fii doamnă, pentru că cuvântul lui Dumnezeu este valoare. Iar în momentul în care accesi la acest titlu nobiliar de domn sau de doamnă, dacă ai acest titlu, nu-ți poți permite să iei nimic nevaloric. Dacă ai un singur inel rămas de la străbunica ta, lucrat cum se lucra cu 200 de ani în urmă și numai pe acela l-ai, numai pe acela îl porți, nu-ți poți permite să pui ceva non-valoric. Și eram la Cernica profesor și aveam acolo la facultatea de litere, la facultatea de asistență socială, la alte facultăți unde erau și fete, acum cred că sunt și la teologie. Și veneau în anul întâi, de unde veneau, de prin țară. Și fiind acolo profesor, observam cum începea emanciparea. Veneau de nu știu unde, din ce sat, din ce parte a țării, copile simple, și începea emanciparea cu fardarea, cu vopsitul buzelor, cu vopsitul unghiilor și așa mai departe. Și nu le-am spus niciodată că nu este voie să fac așa ceva. Nu-mi puteam permite ca și cadrul universitar să pun în discuție lucrul acesta. Dar le-am spus altceva. Și am spus, fetelor, dacă n-aveți bani, că sunteți sărace, ca să vă fardați, spălați-vă cu cenușă și umblați așa pe stradă și oamenii de valoare se vor îndrăgosti de voi. Dar dacă cumpărați din piață de la Obor ruși de buze care vă cură pe aici, pe jos, de gândești că ați băut sfeclă roșie, la orice om de valoare îi se face greață de voi. Dacă vă faceți unghiile care trece culoarea peste ațele astea de aici și zici că ai vopsit gheare de câine, arăți oribil. Nu vreau să jignesc pe nimeni. Dar exact atât de nevaloric față de estetica acestei lumi. Pentru că cei mai mulți dintre noi suntem oameni proști din punctul ăsta de vedere. Dacă cei mai mulți dintre noi aici am luat o razna, este pentru că suntem caracterizați de non-valoare. Iar cineva care este non-valoare nu se poate raporta valoric la valoare. N-are cum. N-are cum. Mi-aduc aminte că eram copil, nu știu, prin clasa 7-a, 8-a sau eram deja un pic mai mare, habar n-am. Și într-o zi mama se hotărăște să mă emancipeze și pe mine.
și mă roagă să pun capul în poala ei și iau un cuțit și îmi smulge sprâncenele de aici, că dacă vedeți ale mele sunt așa legate de oaltă. Și ziceam, mă, copile, asta înseamnă că ești om rău și nu o să se uite nimeni la tine. Și am crezut-o pe mama. Și m-am pus în poală la ea și cu cuțitul, mi-au smuls toate chestiile astea de aici. Și când m-am sculat și m-am uitat în oglindă, una era mai scurtă și una era mai lungă. Dar mama mi-a făcut-o. Normal, țărancă de la Solovăstru, eu țăran prost tot din Solovăstru. Ce te aștepți? Pentru că dacă cineva e domn, nu se pune cu capul în poala mamei să-i smulgă alea cu cuțitul. Nici nu se duce aici pe colț, nu vreau să dau nume, la mari cosmeticiene din astea care așa te fac de gândești că ai ieșit din iad. Îți trebuie 1000 de euro ca să te duci să-ți aranjeze numai sprâncenele. Și atunci noi ce-am zis? Mergem la Piața de Ruș. Acolo ne face și suntem faini ca ceilalți. Știți cum să zicem popor? Faini ca dracu. Da. Dar realitatea aceasta, dragii mei, nu este dură la nivelul acesta. Realitatea aceasta este dură la declarațiile noastre cu privire la iubim. Nu poți iubi ceva non-valoric. Când o doamnă sau un domn stă pe patul de moarte, ia o hârtie și scrie: cutia aceasta o las moștenire la strănepoata mea, Carmen. Și aia cutia cu valori rămasă de la și o duce mai departe ca valoare. Dar în casele noastre pline cu podoabe din Piața de Ruș, călcate în picioare, aruncate prin coșul de gunoi, nu scrie nimeni că le lasă cuiva, că n-are ce să lase. Păi din momentul în care aceasta este non-valoare, nu ne-a rămas de la nimeni și nici nu o lăsăm nimănui. Că este o tinichea, este egal cu zero. De ce? Pentru că noi nu iubim valoarea. Iar a iubi valoarea nu înseamnă a fi sărac sau bogat, ci înseamnă altceva. Urmează să vă dau un exemplu prost sau mândru, sau nu contează cum îl veți judeca. Dar urmează să vă dau un exemplu ca să înțelegeți ce înseamnă asta. M-am însurat cu Lia, că cei mai mulți dintre voi știți. Și noi am avut o însurătoare ca în filme. Nu-i metaforă, ci e adevărat. Nunta noastră a fost ca în filme. La câțiva oameni s-au făcut milă de noi și au mai venit la nuntă, alții au fugit de la nuntă, care cum au putut. Tata și mama nu au avut să-mi dea niciun ban de nuntă. Mulțumesc că m-au lăsat în curtea lui să fac cortul cu când m-a ajutat. Au mai luat ceva bani împrumut. Cum am putut noi? Și după nuntă am avut 15.000 de lei sau 17.000 de lei. Tu mai știi, Lia? Nu mai știi. Atât au fost tot ce am avut. Și Lia, draga de azi, hai să ne cumpărăm un trabant. La mâna a 5-a, un trabant, ce fain mergem cu el? Nu ne plouă, ne putem duce dintr-o... Eu când o zis că să luăm un trabant, m-a electrocutat. Deci dacă îmi băgam deștele în priză, nu puteam așa de rău. Și am zis, draga mea, te iubesc, dar eu mai bine umblu pe jos toată viața decât să mă urc într-un trabant. Și astăzi m-am încălzit la spate când v-am povestit că eu de-mi cumpăram trabant, în trabant muream. Că prins gustul. Ascultă-mă ce spun, prins gustul. Și poate să vină unul să-ți arate Rolls-Royce. Că așa cum e trabantul tău, că deschizi ușa și pui frână cu piciorul, nu-i mașină. Așa făcea unchiul Wenzel de la Chibet.
Venea răpiu, Iacov, și deschidea ușa și punea așa prin prun, și se dădea jos dintr-o pat. Și când mă uitam, fai de capul meu. Dar știți de ce am ajuns noi aici? Pentru că noi nu iubim. Și pentru ca să deschidă mintea oamenilor, auzi ce zice cuvântul. De aceea eu iubesc poruncile tale mai mult decât aurul, aurul, mai mult decât aurul curat. Nu mă pricep foarte bine la chestii din astea, sau nu mă pricep deloc. Dar este diferență între aur și aur curat. Și este diferență între aurul non-valoare și aurul de valoare. E o diferență mare. Și spune aici că dragostea sau întâlnirea sentimentală dintre el și Scriptură este ca întâlnirea sentimentală dintre el și aurul curat. La tine cum e? Dacă ar fi să ai, de fapt majoritatea toate aveți, m-am văzut că numai la anumite sărbători sau nu știu, în anumite situații, vă văd pe fiecare, aveți și verighetă și inel. Dar ce nu las tot timpul? Eu și așa nu v-am zis niciodată nimic. Ce treabă, puteți și lățișoare să purtați. Ce vă taie capul? Am fost eu pus aici cu... Dar dacă ar fi să-ți pierzi inelul ăla cu pietricică și să-ți pierzi Scriptura, după care ai plânge? Fii corectă, Doamne. Nu. Păi mă duc la Viață și Sănătate și cu 15 lei o altă Scriptură. Mare scufală. Dar nu ți-ai mai găsit plânsul că ți-ai pierdut inelul. Dar știi de ce? Pentru că ăla are valoare și Scriptura n-are. N-are nici un fel de valoare. Vedeți, dragii mei? Și întreb acum, iertați-mă sau nu mă iertați, huiduiți-mă sau nu mă huiduiți, faceți cum vreți la urma urmei, că așa, încet zilele mi se gata și scăpăm unul de altul. Dar, într-un context de felul acesta, cum e onest să mai pomenești numele lui Dumnezeu sau să taci? Cum e onest? Să simți că ai mai vrea cu Dumnezeu sau să-L lași în pace? Adică, ceea ce încerc să vă spun în această săptămână nu este cum m-a certat aseară Liana, zice acum ai dat un bară cu... Ce am făcut, drag? Păi ne-ai zis la tăi să țipăm Scripturile și să le lăsăm în pace. Păi nu-i mai bine să le ții blănuța decât să-ți bagi joc de el. Nu zice dacă e frică că o văd alții. Adică, scumpii mei oameni, dacă vorbești de Scriptură, vorbești de valoare, nu de ordin pământesc, ci de valoare de ordin ceresc. E altceva. Dacă vreți, vă rog în numele cerului sau a nu știu a ce, reconsiderați-vă poziția pe nivelul valoric cu privire la Scripturi. Însă lucrul acesta nu-l puteți face numai dacă iubiți. Dacă nu iubiți,
nu aveți cum să discutați despre valoare. Și spunea Iisus Hristos, că problema aceasta a valorii este și o problemă a formării minții și inimii. De ce? Spunea el că dacă cineva este frumos și n-are minte, sau dacă iei cumva cuvântul acesta și îl dai la cineva care n-are minte, care n-are educație, este ca și cum iei un inel de aur și îl pui în râtul unui porc și porcul cu inelul de aur va scormoni în balegă. Încercați, nu folosesc chestii din astea cu proiecții pe perete, dar câteodată ar fi fain să-mi pot permite chestia asta, așa, să proiectez și eu pe perete, pe câțiva sâmbătari, cu Scriptura în nas, cum râmă în balegă, ca să vedeți ce facem noi cu Scriptura, ca să vă rămână așa imprimat în minte, să vedeți despre ce e vorba. Dar nu se poate, dragul meu, să vorbești despre cuvântul lui Dumnezeu fără să fii înfrigurat de ideea valorii. Doi, și cu asta închei, că nu știu, prea repede a trecut timpul sau... Spunea la început, cu prostiile astea, că să iubești degeaba și fără interes. Nu, dragul meu. S-a întâmplat într-o zi așa că m-am întâlnit undeva pe un trotuar dinspre gară, spre biserică, în Reghin, cu o fată, cu părul creț și cu niște ochi albaștri ca două lămpași mari așa. Și când am văzut-o, mi s-au muiat genunchii. Așa a fost. Dar nu pe degeaba. Cum să te îndrăgostești așa de nebun? M-am îndrăgostit pentru că avea niște ochi mari, albaștri și un breton așa crețofilat. Și dacă bine mi-aduc eu aminte, avea un sfeter așa pe umeri, legat aici, cred, nu mai sunt foarte sigur. Și când am văzut fața aceea albă, cum este miezul de alună necoaptă, în spatele căreia, în albastru se vedea tot, am înlemnit. Era Lia. Da, nu credeți, așa a fost atunci. Păi nu m-am îndrăgostit de prost și pe degeaba. Când vorbești despre Scriptură, în al doilea rând vorbești despre o valoare sentimentală. Dar noi nu avem asta. Pentru că noi nu iubim. Adică, nu vreau să ajung într-o zonă, habar n-am de care, dar când pui mâna pe Biblie, este așa ca și cum ai pune mâna pe cineva care ți-e drag. Se întâmplă ceva în ordinea sentimentelor tale. Se întâmplă ceva în ordinea afectelor tale. Iar dacă nu se întâmplă nimic, lasă-o departe. Nu putem face cununii cu forța. Nu putem să dăm aur la cine îl pune în râtul porcului. Nu putem să dăm cutia cu valori la cine, orică e aia, orică e ceva din piața de ruși, orică nu-i nimic, e același lucru. Nu putem da ceva ce nu valorează la cineva care nu știe că există valoare. Din acest motiv, spune Dumnezeu, poporul meu moare din lipsă de cunoștință. Pentru că el niciodată n-a vrut să învețe de la Dumnezeu ce înseamnă mult și ce înseamnă puțin, ce înseamnă scump și ce înseamnă ieftin, ce înseamnă valoare eternă și ce înseamnă non-valoare. Pentru poporul meu totul este o apă și un pământ.
pentru orice frate și soră, pentru orice păstor și diriginte, pentru oricine ce ar fi, ori zice un cuvânt de aici, ori zice un cuvânt din Scânteia Tineretului, ori zice un cuvânt din Cartea de Drept, ori zice un cuvânt din Romanul Ion, ori zice un cuvânt din revista Ele, ori zice un cuvânt din Playboy, ori e același lucru. Păi nu e același lucru. E același lucru, pentru că nu iubim. Și ca și cum n-ar fi destul, încă dacă ar fi același lucru, n-ar fi rău, dar cei mai mulți dintre noi luăm o broșură nu știu de unde și corectăm textul biblic cu broșura. Adică Scriptura la noi este sub non-valoare. De ce? Pentru că nu iubim. Dumnezeu zice aici așa, prin sufletul unui om. De aceea eu iubesc poruncile tale. Mai mult decât aurul. Da, mai mult decât aurul curat. Am făcut o propunere la campusul din Colonj. Se pretinde una dintre cele mai vechi și de prestigiu universități. Deci nu e universitate, dar noi așa zicem, noi la orice zicem că e școală. Se pretinde una dintre cele mai vechi și mai de prestigiu universități adventiste din lume, Universitatea Sale din Colonj. Și am fost acolo toți profesorii sau cadrele universitare din 3 diviziuni. S-au discutat fel și fel de probleme și am zis, stimați colegi, voi sunteți occidentali, nu sunteți răsăriteni ca noi proști. Am o rugăminte, dacă vreți să fiți onești, în felul cum văd că gândiți, nu mai mergeți cu cartea asta niciodată la amvon. Mergeți cu altceva. Hai să luăm o hotărâre și mergem cu altceva. Oamenii oricum vin, ne iubesc, putem vorbi. E o problemă de onestitate academică să te duci cu o carte despre care nu crezi nimic. Și un profesor de acolo a luat foarte în serios propunerea mea, însă a zis că totuși nu se poate face asta. De ce? Pentru că mergând cu ea, oamenii ne cred. Asta e tot. Eu iubesc. Iubesc poruncile tale mai mult ca aurul, mai mult ca aurul curat. Dacă săptămâna aceasta v-ați oprit și ați citit prelegerile cuvânt cu cuvânt de prin curier, cineva s-a gândit să ne propună ca să ne revizuim încă o dată pentru o săptămână întreagă ce înseamnă Scripturi. Cu tristețe vă spun, scumpii mei oameni, de mult nu mai avem Scripturi. Pentru că Scriptura este valoare cerească și sentimentală. Și pentru ca să poți să ai Scriptură, trebuie să știi să iubești. Dumnezeu să vă ajute vouă și Dumnezeu să-mi ajute mie să reconsiderăm ideea valorii. Acum și pentru totdeauna. Amin.